Ar trebui să meargă. Sper că merge. 5 grade. Cam greu. Mamă, de când m-am mai urcat pe el. Oh, ce bine mă simt. Și o să zică lumea, uite un nebun prin Sibiu cu motorul. Exact asta va spune. Imaginați-vă că sunteți un om om care nu are motocicletă și nu circulă cu motocicleta. Va zice, uite-l pe nebunul ăla. Iarna, astăzi, vineri, 18 decembrie. Sunt 5 grade, nu știu dacă vedeți în bord, 5 grade afară. Despre ce vorbesc astăzi? Sper să nu urlu. Iarna pe uliță. Nu iarna pe uliță, pentru că nu suntem în poezia lui Coșbuc. Suntem iarna pe moto. Mai precis. Iarna pe motocicletă. Hai să vedem, depășim Buzul. It was at this moment that he knew. Mare grijă că s-ar putea să alunecați. După cum vedeți, șoseaua e umedă, dar în același timp poate să fie și semi-înghețată sau chiar înghețată, bocnă. De data asta nu mă mai duc tare. De data asta nu mă mai duc tare. Oh my god! Oh my god! Ce zice lumea când vede un motociclist iarna? Păi ce să zic, uite-l și pe nebunul ăla. Da, băi fraților, dar voi trebuie să înțelegeți că unora le place jazzul, era un film, nu. Trebuie să înțelegeți că unora chiar le place pe motocicletă atât de mult ca și mie. Eu sunt genul ăla de persoană. Se uită lumea la tine, da, zice, uite-l pe nebunul ăla cu motor iarna. Da, multă lume nu are motocicletă, unora nici nu le plac motocicletele. Unii consideră că să ieși cu motocicleta iarna e o prostie. Holy. Accident. Da. Mergem la locul meu preferat. Cine circulă cu iarna? Nimeni. Cine circulă cu iarna? Cine circulă iarna cu motocicleta? Bă, mai nimeni decât nebunii. Așa zice lumea, nebunii circulă cu motorul iarna. Păi, după cum am spus, eu sunt unul dintre nebuni și circul iarna cu motorul. Multă lume știe că motorul se răcește, da, cu aer și cu lichid. Cel puțin motocicletele astea de viteză au răcire pasivă prin aer, adică prin orificiul ăsta de aici. Pe aici intră aer. Și răcire activă constă în antigel. Antigelul intră undeva pe aici și o să facă, are circuit prin radiator, da, pe aici, așa, în fine. Asta nu e important, nu ne luăm de chestiile tehnice. Cu cât ai viteza mai mare, deci da, ne gândim că creștem progresiv viteza. Cum creștem viteza, așa scade temperatura. Deci dacă ai viteză de 10 km pe oră, ai o anumită cantitate de aer sau o anumită temperatură a aerului care ține în față. Dacă ai 50 de km pe oră, ai o altă temperatură a aerului și dacă ai 100, 200, 300, 1000 de km pe oră, scade temperatura. Până la o anumită viteză scade foarte brusc, după care nu mai scade temperatura aerului din față chiar atât de mult. Nu știu exact să vă zic chestiile științifice. Știu doar că scade. Cel puțin în perioada asta am 70 de grade la motor, cred că încasează motorul acum temperaturi de minus, adică nu cred că, sigur încasează temperaturi de minus grade. Mamă, îmi îngheață și picioarele, e foarte frig. În cazul în care circulați iarna cu motocicleta, vă expuneți unui risc. Trebuie să îndurați frigul. E foarte frig și riscați să vă îmbolnăviți. Asta trebuie să aveți în vedere. Dacă aveți un organism mai slab și puteți să nu vedeți treaba asta imediat, pentru că
Se poate să faceți... acum am uitat cuvântul. Artroză, artroză, nu mai știu exact cum se numește. Puteți face artroze, adică efectiv vi se distrug articulațiile de la oase. Articulațiile, cartilajele care îmbracă osul în locurile unde aveți mobilitate. Gen coate, genunchi, încheieturile de la mână, de la gleznă și așa mai departe. Trebuie să aveți mare grijă la cauciucuri. După cum vedeți, cauciucurile mele încă sunt bune. Nu sunt praf, dar sunt bune încă. Iarna, cauciucurile reci, șoseaua foarte rece. Bineînțeles și cauciucurile sunt foarte reci. Trebuie să aveți mare grijă să fiți îmbrăcați bine, adică să fiți îmbrăcați bine, nu glumă. Și trebuie să vă placă la nebunie să ieșiți. E ok dacă nu vreți să ieșiți cu motocicleta iarna, pentru că e frig într-adevăr. E foarte frig. Nu vrei să circuli iarna, ok. Eu nu pot să zic că e rău sau bine. E în funcție de preferințele fiecăruia. Deci dacă nu vrei să ieși iarna, ok. Nu vrei să riști, să te îmbolnăvești și alte căcaturi de gen, e ok, nu e nicio problemă. Uai de capul meu, ce merge să-mi bag! Până data viitoare, toate cele bune. V-am salutat!